reprezintă viitorul acestei țări și Premium Porc promovează și investește prin acțiunile pe care le organizează dezvoltarea tinerilor din toate localitățile în care ne desfășurăm activitatea. Evenimentul de astăzi este un bun prilej pentru a susține dezvoltarea tinerilor și astăzi, exact cum vedeți, ne aflăm la a treia ediție a concursurilor de proiecte școlare intitulat Bursa Premium Porc. Anul acesta am denumit-o Târgul Valorile Vrancei, în care am lăsat școlilor din județul Vrancea provocarea de a promova valorile, tradițiile și obiceiurile din Munții Vrancei într-o manieră cât mai originală. Am avut înscrise 7 echipe de copii care cu toții s-au pregătit foarte bine, au zis foarte bine în spatele meu toată gălăgia și modul foarte original în care fiecare au văzut să promoveze o anumită valoare sau anumit obicei, inclusiv pregătirea de produse tradiționale, iar în următoarele 2 ore o să aibă posibilitatea să atragă la standurile acestora cât mai mulți vizitatori și să-i convingă că aceștia au reușit să promoveze într-un mod cât mai original obiceiul ales de către aceștia. Premiile sunt, avem pentru echipa câștigătoare laptopuri, 9 laptopuri, iar un premiu special în care fiecare copil o să primească o tabletă și de asemenea, bineînțeles, cadouri pentru toți copiii care au decis să accepte provocarea noastră. Dorim să mulțumim în primul rând profesorilor, deoarece coordonatori care au decis să mobilizeze copiii și să organizeze ceea ce vedeți în spate. Mulțumim inspectoratului școlar și, nu în ultimul rând, mulțumim Premium Porc Group pentru că de fiecare dată vin în sprijinul tinerilor, în sprijinul celor care realizează lucruri deosebite. Vă mulțumim încă o dată tuturor și dau cuvântul doamnei inspector Lefter, care vrea să vă felicite de asemenea ca și noi. Eu țin aici comorile. Încă o dată dați-mi voie să vă salut copiii și dragi susținători și stimați domn profesor care v-ați implicat cu tot sufletul în organizarea și buna desfășurare a acestui frumos eveniment. Poate după un alt format și un alt tipar față de cum eram obișnuiți din anii anteriori. Premiul Porc a devenit o tradiție pentru noi, totdeauna vine și ne propune concursuri frumoase, cu premii generoase, râvnite de toți copiii, de toți profesorii care au coordonat echipele și de ce nu trebuie să recunoaștem și noi adulții, ne-am fi dorit să fim membri al unui echipaj și de ce nu să câștigăm și noi marele premiu. Bună seara! Nu
pot să uit prima ediție care a avut loc cam 3 ani, așa cum spunea domnul director, cred. Zic bine? Nu mai contează. Și vă mulțumim atunci că ați venit la noi și împreună am desfășurat acel concurs frumos. Vă mulțumim că ați continuat tradiția. Sperăm că va fi cel puțin de aici încolo încă vreo câțiva ani mulți, pentru că școlile s-au obișnuit și ne vor întreba, mai ales că le dați niște premii foarte consistente și e mare lucru și vă felicităm pentru aceasta. Felicitări încă o dată, un an bun să vă dea Dumnezeu și dumneavoastră să nu v-ați angajat la un lucru pe care trebuie să-l continuați. Succes! Premiu special! Încă o dată, copii, văd că sunteți cu toții emoționați. Aplauze pentru voi toți, cu toții sunteți câștigători astăzi aici. Și o să avem un premiu special pentru echipa școlii din Gugești. Aplauze, copii. Haideți să-i aplaudăm! Să le folosiți cu plăcere! Și uitați, aici aveți și diplomele pentru fiecare dintre voi. Trebuie să vă spun, lipsește o diplomă. Mâine o să o primiți. Uite, domnișoara care plânge cel mai tare o să primească mâine diploma. E regulă? Dar astăzi nu cred că poți să o ții. Să facem loc echipe câștigătoare din... Rămâneți în scenă, vă rog frumos. Haideți să... O să anunțăm acum câștigătorul marelui premiu de la ediția 3-a a bursei școlare Premium Port Group. Știți că mi-e un pic greu și e foarte simplu să fiu aici când văd câte emoții în jurul meu. Nu o să mai joc cu dumneavoastră. Câștigătorul marelui premiu de la ediția a treia bursei școlare Premium Port Group de anul acesta este echipa școlii din Răstoarca. Doamna profesor, văd că este mai emoționată decât copiii. De la a doua ediție, a fost scolară pe pământ. Ne-au ținut și ne vor ține pe acest pământ. Vă mulțumim tuturor pentru participare. Să aveți o seară frumoasă în continuare.